Călin Gruia, izvorul fermecat. Cică de mult, pe când făcea aplopul pere și răchita micșunele, trăia undeva la poalele munților, la o răscruce de drumuri, un potcovar vestit, care potcovea caii lui Făt Frumos. Trebuie să știți că nu cu una, cu două se potcovește un cal năzdrăvan, de aceea câți ucenici veneau la el să învețe meșteșugul, niciunul nu rămânea mai mult de o zi. Nu știu cum se făcu, dar odată se nimeri să vină la ucenicie un băiat îndrăsneț și priceput, care învăță meșteșugul într-un ceas și după aceea el singur, într-o zi, potcovi o herghelie de cai. Dar ce cai, când nechezau, clocoteau văile ca de furtună și se ascundeau cu teamă în scorburi și vizuini, fiarele codrilor. Când băteau cu picioarele în pământ, se ridicau nori de praf și întunecau soarele. Când se mâniau, rupeau în dinți zăbalele de fier ale frâielor, cum ai rupe un pai. Meșterul se bucură de ucenic, îl îndrăgi ca pe copilul său. O singură slăbiciune avea băiatul, poveștile. Dacă vreun călător începea o poveste, apoi ucenicul se așeza pe o buturugă, își proptea tâmplele în palme, se uita în ochii drumețului fără să clipească, fără să scoată o vorbă, fără să-i pese că trece vremea. Și potcoavele se topeau în foc. Focul se stingea, se lăsa noaptea și calul rămânea nepotcovit. Într-o seară, aproape de asfințitul soarelui, pe când meșterul se afla la un iarmăroc îndepărtat, după potcoave de aur și argint, sosi o făptură ciudată, de pe altă lume parcă, și care, spre mirarea băiatului, începu să vorbească în grai omenesc. Ehei, de mult n-am mai dat pe aici. Unde-i meșterul? Nu-i acasă, dar ce ai cu el? Aș vrea să mă potcovească. Pe băiat cât pe ce să-l pufnească râsul. Nu avea nicio asemănare cu caii, dar cum ucenicul era isteț, pricepu că sluțenia aceea burduhănoasă, cu picioarele lungi și subțiri ca ața, nu putea fi altul decât puricele năzrăvan despre care pomenise într-una din zile meșterul său. Nu cumva ești puricele năzrăvan? Da, eu sunt. Purice, n-am potcovit încă, dar cred că nu-i chiar așa de greu. Dar nici ușor, fiecare potcoavă trebuie să aibă 99 o cale de fier. Numai așa mă simt ușor și pot zbura în slava cerului ca să aduc povești. Când auzi ucenicul despre ce-i vorba, făcu ochii mari și un gând năstrușnic îi veni în minte. Fii fără grijă, te potcovesc îndată. Atâță focul umflă foalele care prinseră să se vaete și să sufle în cărbuni. Pe dată vatra se lumină de jeratic, iar fierul se înroșii, apucă apoi ciocanul și începu să bată zdravăn, de se umplu toată potcovăria cu scântei de aur spre mirarea puricelui năzrăvan. Nu trecu multă vreme și prinse ai potrivi puricelui potcoavele. După fiecare potcoavă de 99 de ocale, puricele spunea că se simte din ce în ce mai ușor și că avea așteaptă să poată zbura. Dar băiatul, după ce îi bătu cea din urmă potcoavă, nu îl întrebă cum se simte, ci dintr-o săritură îl încălecă cu nădejde. Dă-te jos să-ți plătesc, spuse cu prefăcătorie puricele. Dar ți-ai găsit omul. Ucenicul nici nu se gândea. Voia una și bună, să vadă de unde aduce puricele povești. Puricele n-avu încotro și se înălță așa de repede în văzduh, încât băiatul, dacă nu s-ar fi plecat la vreme, s-ar fi lovit cu capul de lună. Și de acolo, mai sus, mai sus, până când pământul păru sub ei cât o nucă de mare. Să te cobor, or să-ți dau drumul de aici și să te faci pulbere, îl întrebă puricele pe băiat, crezând că îl va speria. Drept răspuns, ucenicul îl strânse și mai tare cu picioarele. Înciudat, puricele se repezi în jos ca un fulger, scuturându-și ghebul și învârtindu-se prin văzduhurile înalte ca o morișcă, voind să-l arunce, dar degeaba băiatul se ținea strâns de el, de parcă pe spinarea puricelui năzrăvan crescuse. Îl purtă puricele peste ape întinse și întunecate, peste munți prăpăstioși, peste cetăți și împărății, zburând în jos, zburând în sus, zburând ca vântul, ca gândul, dintr-o parte în alta a lumii, chipurile să-l sperie pe băiat ca să-i treacă pofta de povești. Ucenicul nu se da bătut. Ori mă duci să-mi arăți de unde iei poveștile, ori rămân călare pe tine până ți s-or toci potcoavele de nor și văzduh.
te duc în Valea Pietrelor Scunte. Nu, te duc în Munții de Aur. Nici nu te gândi. Poate vrei să-ți dăruiesc o împărăție? Nici asta. Bine, numai să nu-ți pară rău pe urmă. Și iară începu să-l poarte în jos și în sus, prin slava cerului, peste pustiurile pământului, dar băiatul rămânea neclintit pe spinarea năzdrăvanului. S-o fi albit sau nu de spume puricele năzdrăvan de atâta zbor prin țări, de atâtea sărituri de pe un vârf de munte pe altul, povestea nu spune. Dar după vreme îndelungată, simțind că puterile îi slăbesc din ce în ce mai mult și că potcoavele îi se tocesc de văzduhuri, îi spuse cu mâhnire în glas băiatului. Scumpă-i plata potcoavelor mele, dar n-am încotro. Te voi duce acolo unde voiești, căci m-ai biruit. Și încovăindu-și picioarele subțiri ca ața, sări din vârful unui munte într-o vale adâncă, străjuită de jur împrejur de piscuri semețe acoperite de brazi. Flori de toate culorile erau presărate pe pajiștea verde a văii, iar miresmele lor scăldau ca într-un abur copacii drepți ca lumânările. Tot în acea vale părea nemișcat și iarbă și floare și ram. Stâncile de la poalele munților, albe ca omătul și bătute cu pietre scumpe, păreau că ascultă și ele împreună cu florile și copacii un cântec fermecat, care nu seamănă cu niciun cântec auzit vreodată. Venea cântecul din înaltul munților, din adâncul pământului, din mireasma florilor, din lumina soarelui, nimeni n-ar fi putut spune. Mai degrabă era cântecul de bucurie din inima ucenicului pentru că ajunsese în lumea poveștilor. Poate că, de aceea, toate în jur păreau cuprinse de vraja cântării și munții înalți și stâncile albe de la poalele lor și copacii și iarba și florile și pământul de sub tălpile lui. Cântecul era nespus de frumos și parcă nu se mai sfârșea. Rămâi cu bine, voinice, îi spuse puricele năzdrăvan, întristat de moarte. Puterea mea a pierit, arătându-ți acest loc pe care îl vei cunoaște de îndată. Vremea mea a trecut. Cu mine piere cel din urmă purice năzdrăvan din lume. Rămâi cu mine, îl îndemnă voinicul, eu nu te alung. Nu se poate, clipele mi-s numărate, trebuie să fug pe altă râm, să mor unde m-am născut. Și dintr-o săritură puricele se făcu nevăzut. Ucenicul porni să cunoască Valea Poveștilor. Cântecul fermecat însoțea peste tot locul, când vesel ca pârâul, când duios ca foșnetul frunzelor, când liniștit ca rădăcinile lor. Și tot umblând băiatul prin acele locuri tainice și necunoscute, se pomeni în fața unui izvor. Dar ce izvor avea și potul cu totul și cu totul de aur. Pe ucenic îl cuprinse o sete nemaipomenită, dar când se aplecă să bea, altă ciudățenie, din și pot nu curgea nicio picătură de apă. Auzi din el un glas, se apropie mai mult, setea-i pieri îndată. Prin și potul de apă curgeau povești și legende. Rezemat de izvor, prinse să-l asculte. Glasul fermecat spunea legendele florilor, ale păsărilor, poveștile munților, poveștile voinicilor, glasul era neobosit. Cum sfârșea o poveste, începea alta și apoi alta, care de care mai minunată și nemai auzită. Pe ucenic îl cuprinse o vrajă și uită de sine, uită de tot. Nu vedea nimic în jur, nici când soarele răsărea și apunea, nici când luna cobora în pârâiașul din vale, nici când frunzele copacilor se scuturau. N-auzea nici șuierul crivățului pe crestele munților, nu simțea bătaia ploilor în obraj, nu era nici foame, nici sete. Asculta poveștile și legendele care se împleteau cu cântarea aceea maiastră din inima lui. Și cum se sfârșea o poveste, începea alta. Și el n-avea de unde să știe că în jurul izvorului cu șipotul de aur răsăreau în fiecare primăvară alte flori, că alți nori se alungau pe sus, că arborii pe care îi văzuse la început drepți ca lumânările erau aplecați, bătrâni și scorburoși, și că alți copaci tineri se ridicaseră de mult, drepți ca lumânările spre piscurile semețe ale munților, glasul fermecat nu ostenea. Cum îi sprăvea o legendă, începea alta, și nici pe una nu o spunea de două ori. Izvorul cu șipotul de aur curgea parcă drept în mintea ucenicului și poveștile auzite se așezau una peste alta sub fruntea lui ca într-o carte.
Ucenicul nu se gândea decât la un singur lucru: să audă cât mai multe povești, cât mai multe, ca apoi să le ducă în lume. Glasul părea însă fără sfârșit. De câte ori a încercat să se ridice, de atâtea ori izvorul începea altă poveste și o vrajă nelămurită îl ținea acolo, legat cu funii nevăzute. Într-o zi se ridică în picioare și voi să plece, dar picioarele îi rămaseră nemișcate. Glasul fermecat tocmai începuse povestea izvorului cu șipotul de aur. Se rezemă din nou să o asculte și din poveste află el ce trebuie să facă pentru a scăpa de vraja acelor locuri, ca să poată duce mai repede poveștile în lume. Nu mai stătu pe gânduri și, cu un cosor ce-l avea în cingătoare, prinse să sape, să vadă adâncimea șipotului de aur în trupul pământului. Nimeni nu ne poate spune cât o fi săpat. Deodată însă glasul fermecat se opri. Se opri și cântecul și ucenicul se cufundă într-un somn adânc. Când se trezi, se văzu la marginea unui râu, într-un loc cunoscut, pe unde copilărise. Fruntea era grea și fierbinte, se aplecă să ia apă, să-și o răcorească. Pe dată însă se feri și scoase un strigăt de uimire. Își văzuse chipul în apă. Părul era alb ca omătul, obrajii zbârciți, spinarea încovoiată, numai ochii erau tineri și limpezi, așa cum și știa el. Trecuseră, se vede, mulți ani, fără să-și dea seama. Își aduse aminte de meșterul potcovar. Porni să-l caute. În acea răscruce nu mai era nici urmă de potcovărie. Întrebă pe oamenii pe care îi întâlni: nu știți unde s-a mutat potcovarul? Care potcovar, moșule? Acela care potcovea caii lui Făt Frumos, caii năzrăvani. De așa minune nu se pomenește prin părțile noastre, dar să-l întrebăm pe cel mai bătrân om din sat. Omul cel mai bătrân din sat a dat din numeri, spunând că multe a văzut și a auzit în cei 100 de ani pe care îi ducea în spinare, dar de un asemenea potcovar, nici pomeneală. S-a mâhnit ucenicul potcovarului că nu-și poate afla meșterul, dar, fiind înțelept, nu i-a fost greu să priceapă că vremea măturase de mult cenușa făurarului. În cele din urmă, porni prin țară și începu să spună poveștile pe care le auzise în valea aceea minunată.